mai simt bine în corpul meu. Parcă aveam prea multe kilograme în plus. Și nu reușeam să țin disciplina de a avea o cură de slăbire de la început până la sfârșit. Eram tare nemulțumită de felul în care arătam. Aveam câteva kilograme în plus și, indiferent ce făceam, nu reușeam să scap de ele. Intrasem într-un fel de depresie. Evitam să mă văd cu prieteni și stăteam mai mult pe acasă. Lucru care îmi făcea mai mult rău. Devenisem sedentară și moroconoasă. După ce am devenit mamă, nu am mai reușit sub nicio formă să revin la corpul și greutatea pe care le aveam înainte de sarcină. Ba dimpotrivă, puneam kilograme în plus. Serviciul, stilul meu de viață, programul încărcat nu-mi permiteau să am o dietă sau o cură de slăbire. Cu Fitness Slim slăbești garantat. Pachetul conține 30 de doze suficiente pentru o lună. Fiecare plic poate fi luat cu iaurt sau cu apă. Luați Fitness Slim cu 30 de minute înainte de masa principală a zilei și veți slăbi în timp record. Pofta de mâncare dispare imediat. Nu trebuie să așteptați câteva luni. Kilogramele încep să dispară încă din primele zile. Țineți cântarul aproape. Comandați acum Fitness Slim din gama Royal Deluxe, un produs tribiotic ce conține prebiotice, probiotice și postbiotice. Acestea sunt acele bacterii prietenoase ce reglează funcționarea întregului organism. Produsele tribiotice reprezintă nivelul următor pe plan mondial în domeniul alimentației. O cură de slăbire se ține mai bine în 2. Cereți oferta dublă și veți primi gratis un pachet de Fitness Slim la 2 pachete comandate. Și nu ne oprim aici. Cereți 3 pachete și veți primi încă 2 cutii gratis. Oferta este valabilă doar astăzi. Nu reușeam să duc o cură de slăbire de la început și până la sfârșit, până când am descoperit Fitness Slim. Cu doar un pliculeț pe zi am ajuns la silueta mult visată. Nu numai că mi-am recăpătat silueta dorită, dar am și foarte multă energie. Ce m-a ajutat să redevin din nou o fire veselă, optimistă, dar mai ales să scap de kilogramele în plus? Fitness Slim, dragele mele. O metodă sigură, sănătoasă, comodă, dar mai ales m-a ajutat să scap de kilogramele în plus. Cu Fitness Slim slăbești garantat. Pachetul conține 30 de doze suficiente pentru o lună. Fiecare plic poate fi luat cu iaurt sau cu apă. Luați Fitness Slim cu 30 de minute înainte de masa principală a zilei și veți slăbi în timp record. Pofta de mâncare dispare imediat. Nu trebuie să așteptați câteva luni. Kilogramele încep să dispară încă din primele zile. Țineți cântarul aproape. Comandați acum Fitness Slim din gama Royal Deluxe, un produs tribiotic ce conține prebiotice, probiotice și postbiotice. Acestea sunt acele bacterii prietenoase ce reglează funcționarea întregului organism. Produsele tribiotice reprezintă nivelul următor pe plan mondial în domeniul alimentației. O cură de slăbire se ține mai bine în 2. Cereți oferta dublă și veți primi gratis un pachet de Fitness Slim la 2 pachete comandate. Și nu ne oprim aici doar astăzi. Am observat la o colegă de-a mea că slăbește văzând cu ochii zi de zi, ca prin minuni. Când mi-a spus că folosește doar un pliculeț de Fitness Slim pe zi, am crezut că mă păcălește. Ei bine, nu m-a păcălit. Lucrul acesta încerc și eu cu dumneavoastră să nu vă păcălesc. Folosiți doar un pliculeț pe zi de Fitness Slim și în timp record eu am revenit la talia pe care o aveam înainte de sarcină. Comandați acum Fitness Slim din gama Royal Deluxe, un produs realizat în premieră mondială. Cu Fitness Slim, produs avizat de Institutul de Bioresurse Alimentare. Se adresează persoanelor cu vârsta de peste 18 ani. Fiți cu noi în direct la Cornea TV. În fiecare seară de la ora 20 puteți urmări emisiunea La Hanu Lunea Mării. Pentru dedicații muzicale, muzică, antren și voie bună. Ne puteți urmări pe sisteme IPTV, Smart TV, YouTube, cât și pe Facebook. Non-stop pe corneatv.ro. Am venit în fața dumneavoastră cu 2 tratamente miraculoase. Unul pentru regenerarea rapidă a părului, iar în 1977, când am avut o problemă acută, a trebuit să mă arăt. O să vă arătăm imediat imagine. Avem imagine și de acum 10 ani, când eu prezentam cu emisiune de folclor. Eu din 5 în 5 ani trebuia să fac
să vă prezint și al doilea tratament pentru afecțiuni reumatice și să vă amintesc câteva dintre ele care sunt mai acute. De la Ministerul Sănătății. Deci și al doilea brevet. Deci astea sunt două brevete pentru amândouă tratamentele și aprobarea de la Ministerul Sănătății. Deci apelați cu încredere la noi pentru că aceste tratamente sunt trecute prin 3 comisii de profesori. Keto Test. Cură de slăbire, dietă ketogenică. Keto Test. În ambele cazuri ai nevoie de instrumentul perfect care îți arată existența corpilor cetonici în urină. Keto Test. Benzile pentru testarea corpilor cetonici din urină sunt ușor de utilizat. În dieta ketogenică este calea cea mai sigură de a ști dacă ai intrat și te menții în starea de cetoză, adică arzi țesutul adipos transformându-l în energie. Ia-ți prietenul Keto Test cu tine, acasă, la serviciu sau când iei masa în oraș. Disponibil și un pachet promoțional împreună cu Glycemic Support. Și fă ca viața noastră să înflorească prin aducerea. Prin Sfânta Icoană vă aduceți în casă primit. Sunați acum.